Fiecare obicei începe cu un semnal, se desfășoară prin acțiune și se închide cu o reacție pozitivă. Aceasta este structura, simplă, dar esențială. Acum, partea practică. Scrie în jurnalul tău următoarea frază: după ce îmi fac obiceiul, voi... și completează cu acel gest mic de închidere. De exemplu, voi spune în gând, bravo mie. Voi zâmbi și voi inspira adânc. Voi bifa în calendar. Îmi voi spune, e destul pentru azi. Scrie această frază, recitește-o și repet-o de fiecare dată după ce faci obiceiul. Poate părea un detaliu, dar este un detaliu care face diferența, pentru că noi nu funcționăm doar cu logică, ci și cu emoție și cu memorie afectivă, iar această micro-recompensă blândă este ceea ce transformă un gest repetat într-un obicei stabil, una dintre cele mai mari greșeli pe care le facem atunci când formăm un obicei. Este să credem că trebuie să fie perfect, să nu ratăm nicio zi, să nu scăpăm nicio ocazie, să fim consecvenți fără greș.